Și cred că, așa cum am spus, dacă partea privată are acces la fonduri europene pentru dezvoltării în această zonă a creșterii viței de vie și a fructificării produselor, și iată că aceste componente fac parte dintr-un ansamblu pe care ne l-am propus și eforturi pe care le facem. În această calitate, dumnealui deținând-o și pe aceea cea de președinte a regiunii Champagne-Ardenne. De vin, domnul Jean-Paul Ange și atașat de presă, motiv pentru care se află alături de noi. În momentul în care ați intrat în sală, domnul președinte Bashi a spus, este încă... Es sind diese Winzer, die bemüht sind, einer Industrialisierung, wie sie in vielen Ländern der neuen Welt stattfindet. Da. Astăzi și mâine se desfășoară în județul Arad ședința Biroului Internațional AREV și ne bucură acest lucru pentru că noi, prin ceea ce facem în momentul de față, Consiliul Județean, am propus să revitalizăm Podgoria Aradului, investind foarte mulți bani în Podgorie, bani atât locali cât mai ales europeni, investițiile depășind 20 de milioane de euro, iar la această componentă, sigur că componenta privată, care înseamnă privații care vin și aplică pentru reconversia viței de vie și pentru alte programe ca să poată să dezvolte această zonă, trebuie să facem și această zonă de promovare a zonei Podgoriei Aradului, iar faptul că am obținut în acest an ca ședința biroului AREV după 11 ani să se desfășoare în România și să se desfășoare la Arad, este un lucru benefic pentru județul nostru. Ne bucurăm de prezența președintelui AREV, Jean-Paul Bashi, și al altor oficialități de rang înalt din această asociație. Ce obiective? Astăzi și mâine vor fi vizitate zone din Podgoria Aradului, atât cele de producție, respectiv crame sau alte zone de dezvoltare în producția de vin, cât și efectiv Podgoria Aradului. J'ai déjà eu l'occasion de goûter hier soir quelques crus en rouge et en blanc. Et j'avoue que j'ai beaucoup apprécié et ce sera encore mieux cet après-midi et demain puisque nous allons sur le vignoble lui-même, c'est la vendange, c'est la fête du vin et je rencontrerai directement des viticulteurs et des élus locaux de ces villages viticoles et pour nous c'est évidemment très important et très intéressant de voir la qualité de ce que cette région d'Arad est en capacité de faire. În cursul după amiezii de astăzi și mâine în prima jumătate sunt sigur că ocaziile vor fi mai numeroase pentru că vom avea deplasări în Podgorie, ne vom întâlni cu producătorii de vin la ei acasă, pentru că este sărbătoarea vinului în Podgorie și pentru că este deja și vremea recoltării strugurilor.